Best of 3? Yeah, let's go. Let's do it. Let's go. Thank you. Dăm 2 din 3 cu el. Thank you. Like everyone's building their own agencies. Yeah. I have a lot of people that I want to bring in too, but I'm going to have to go on a search. Thank you, Sophia. Thank you. Oh, Ana Maria, mulțumesc. Gladys. No, I'm not sick. No. For me, I'm all right. TK, thank you. Guys, we need teamwork, guys. We need teamwork. Okay, let's go. Let's go, guys. On the triple. Ia cu ce pe spun. Ha? Bună? E greu cu el oricum. Hola, Paige. Thank you, Vera. Thank you, Darna. Dă-mi o foaie și un pic viață. I don't think so, Nikki. Maybe. 미니상, 곤바와. 아니, 어떻게 여기. Now I regret. No, it's okay. Burgers and it's okay. Tomorrow back to brown rice again. It's okay. Broccoli's and tomato. Romania. It's okay. I'm not that full, so I'm all right. Hey, welcome back, Kristen. Welcome back. Hey? No, I wasn't finished with that. Yo, come on. Tomatoes and broccoli. Yep. Cheat day today. But you know what? I'm going to have a really good workout tomorrow, though. Kristen, thank you. Tuesday. Ești om bun degeaba ești viața mea. Dăruiești și Daniela, mulțumesc. ești viața mea. Mănușă. Ține șir pe toate. Avem mănușă. Glove. Claudia, fără trandafiri pe mână. Okay, Vera. Let's drop a clove, Vera. Oricum nu e ușor să-l bat. Mulțumesc, Alina. Everybody, thank you so much. Thank you. Cucuța, mulțumesc din mănușă. Vă mulțumesc de tapuri. Everyone, thank you for tapping. Thank you, everybody, for tapping. Oh, Vera, you got 2 gloves. You got 2 gloves, Vera. You got gloves back. How are you feeling, Vera, now? Are you better? 내일 식단하고 내일은 틈이랑 3두 같이 하고 오늘 또 식단하고 다음날 목요일은 뭐였지? Oh, Nikki. Thank you, Nikki. Da-na-na-na.
Okay, guys, we got a triple coming. Say nerve. 1. Mulțumesc, bravo. Thank you, guys. Thank you, Vera. Dansează și femeia de la magazinul Stop. Când dai drumul la boxă și pui piesa aia top. Nu e înjuseală, dacă dai din mijloc. Dansează și tu, fată, la tine la bloc. Dansează și femeia de la magazinul Bună, mulțumesc, Cristina. Thank you, Vera. la boxă și pui piesa aia top. Nu e Alina, mulțumesc, Cristina, mulțumesc. din mijloc. Bravo. Dansează și tu, fată, la tine la bloc. Bună, Alina Rusu. S-a stins luminile pe strada mea și-am aprins o țigară. Felina, Thank you, Vera. Take it. Thank you. o cafea cu Okay, guys, triple down. Avem cufere, mulțumim, Alina, de cufere. Teamwork. Mulțumesc, apreciez. Când credeam că vii și nu mai Lisa, arigato. ai apărut cu un zâmbet. Nikki, thank you. Copil, Teamwork, guys, okay. Alina, pui tu mânușul la 20 secunde, da? Meciul ăsta, te rog. Dansează și femeia de la magazin non-stop. Când dai drumul la boxă și pui piesa aia top. Nu le văd ca... Dacă dai din mijloc. Mersi, Alina. Dansează și Oh, what is that? What is that? What's going on? Oh, Ice Clash. How are you? I'm good. How are you? I'm all right. I'm all right. You know, I'm all right. Okay, guys, we're very close to the 70%. Mellow, my man, the never do. Na. Jump like pumps to get that beat down, turn that heat down. I'm crazy cool. Deeper than the pool, I whip the stuff there. Men drown, then clowns bounce the sound when thoughts pound and blind. My complexion sections up. Oh, they drop. Oh, they're already. Okay, we're good. All right. Nu te înțeleg, Doini, scuză-mă. Cristina, There, I got another glove. Mini, you got a glove. Thank you, everybody. mulțumesc, Thank you tap for tapping, Everyone, everybody. thank you for tap. So much. See you, bye, congratulations. Thank you. Thank you, guys. construit să